Mă numesc Rusin Daniela și vă voi prezenta starea economiei României. Economia României în 2025 este marcată de incertitudini politice și economice. Stabilitatea guvernamentală și implementarea unor reforme fiscale coerente sunt esențiale pentru redresarea economică și menținerea încrederii investitorilor. Economia României crește, însă la un ritm inferior față de media Uniunii Europene. Creșterea economică estimată în 2025 este de 1,5%, în timp ce media UE este între 2 și 2,3%. Țări precum Polonia, Portugalia, Irlanda au perspective mai bune. Comparativ cu SUA și China, ca lideri economici globali, au avut recuperări economice mai rapide post-pandemie, fiind atente la inovație și tehnologie. SUA estimează o creștere de 2,5-2,7% în 2025, susținută de consum intern și tehnologie. China, creștere economică de 4,55%, estimată pentru 2025, în ciuda încetinirii post-pandemice. România a experimentat o creștere economică moderată în ultimii ani. În 2020 a crescut cu 0,69%, în 2021-2022 PIB pe cap de locuitor a crescut cu 3,81%, iar în 2022-2023 a crescut cu 18,3%. România a încheiat anul 2024 cu un deficit bugetar de 9,3% din PIB, conform datele Eurostat. Aceasta înseamnă că a avut cel mai mare deficit bugetar din Uniunea Europeană. Datoria publică a României a atins un nivel record de 964,3 miliarde de lei la sfârșitul anului 2024, reprezentând aproximativ 54,4% din PIB, sumă care reprezintă o creștere semnificativă de 180 de miliarde de lei față de anul precedent. Deficitul comercial al României pentru anul 2024 a fost de 33 de miliarde de euro. Această sumă este mai mare decât cea din 2023, când deficitul a fost de 29 de miliarde de euro, reprezentând o creștere de 15,3%. Rata inflației de la începutul anului, martie 2025 comparativ cu decembrie 2024, a fost de 2,1%. Rata anuală a inflației luna martie 2025 comparativ cu luna martie 2024 a fost de 4,9%. Prognoza ratei inflației. Inflația a scăzut la 4,94% în iunie 2024, de la 6,61% în martie 2024. Reducerea a fost influențată de inflația de bază și de tarifele pentru gaz și energie electrică. Proiecțiile sugerează o tendință continuă de scădere, dar un ritm încetinit în a doua parte. Inflația de bază va scădea gradual, în timp ce componentele exogene vor fi mai volatile. Rata dobânzii. În anul 2024, BNR a inițiat o politică de relaxare monetară, după creșterii din anii anteriori. În 2021, creșterea de 1,25% la 1,75%. În 2022, majorări succesive, ajungând la 6,75% în noiembrie. În 2023, a fost o stabilizare la 7% în ianuarie, menținută până în iulie 2024. Rata șomajului. În anul 2024, rata șomajului în România a fost estimată la 5,4%, în ușoară scădere față de anul precedent, când se înregistra o rată de 5,6%. În anul 2024, rata de ocupare a populației în vârstă de muncă a fost de 63,8%, în creștere față de anul anterior. Ocuparea a fost mai ridicată la bărbați decât la femei și mai mare în mediul urban, comparativ cu rural. Cel mai ridicat nivel al ocupării a fost în rândul celor cu studii superioare. România se confruntă cu o migrație semnificativă a forței de muncă, estimându-se că peste 3 milioane de români lucrează în străinătate. În anul 2024, România a continuat tendința începută în 2022, înregistrând o balanță migratorie pozitivă.
Conform Institutului Național de Statistică, populația după domiciliu în 2024 este de 21,83 milioane de persoane, în scădere cu 0,5% față de 1 ianuarie 2023. La 1 ianuarie 2024, România avea o populație rezidentă estimată la 19 milioane 64.409 de persoane, înregistrând o creștere ușoară de 9.900 de persoane față de anul precedent. Previziuni economice. Analiștii anticipează o creștere economică modestă, situată între 1,6% și 1,9%, sub estimările guvernamentale. BNR-ul a revizuit prognoza de inflație pentru decembrie 2025 la 3,8%, în creștere față de estimările anterioare. Comisia Europeană a aprobat un plan de 7 ani pentru reducerea deficitului sub 3% din PIB până în 2030. Strategii de dezvoltare, consolidare fiscală și reforme bugetare, investiții în infrastructură, digitalizare și inovare, reforma educației, susținerea agriculturii durabile, tranziția verde și eficientă energetică și reducerea inegalităților regionale. Măsuri pentru stimularea economiei. Stimulente fiscale pentru investitori, accelerarea absorpției fondurilor europene, sprijinirea consumului intern, sprijin pentru antreprenori și startup-uri, stimularea exporturilor și internaționalizării. Implicarea sectorului privat este esențială pentru dezvoltarea sustenabilă a economiei României, întrucât aceasta generează peste 70% din PIB și creează majoritatea locurilor de muncă. Vă mulțumesc!